Hei, bună! Bine ai venit sau revenit pe canalul meu. Eu sunt Alina și astăzi vreau să vă prezint comanda care mi-a venit pentru luna februarie. În sfârșit, abia am așteptat-o foarte mult. Și să începem. Am avut pe comandă aceste creme pentru mâini. Mai departe, tot pe comandă, am avut aceste cutii cu creme. Mai departe, un burete de baie. Acest care s-au lansat acum, setul nou de la Novage. Mai departe, am avut două Omega. S-au găsit la un super preț. Mai departe, am avut parfumul Giordani. Și pe acesta l-am desfăcut deoarece este al meu. Miroase chiar super. S-a vorbit foarte mult și se vorbește despre acest parfum, esență de parfum care îmi place, chiar îmi place mult. Dacă vreți să auziți mai multe păreri sau să dezvolt puțin mai mult, să vă explic cum va fi, cum va mirosi acest parfum, îmi puteți scrie. Mai departe, da, nu știu ce era aici. Da, aici este de la The One Color. Da, mai departe, această periuță de dinți, suplimentele pentru păr și unghii, acest săpun, de fapt exfoliant de la Swedish Spa. Îmi plac aceste produse de la Swedish Spa. Mai departe, Oje. Da, aceste măști pentru față, 40 plus parcă erau. Mai departe am avut pe comandă setul acesta Miss Giordani, care era format din cremă de mâini, parfum și sau doar atât. Cremă de mâini și parfum. Am avut pe comandă de 2 ori. Mai departe, Giordani, tot esența tip poșetă, deodorantul Giordani Gold, cadoul meu care l-am primit, Divine, m-am încadrat în programul acela de Frumusețe Plus, un parfum chiar care se vorbește mult despre el, la fel. Ok. Mai departe, această cremă de ochi de la Optimals, încă o ojă și aici ceva esențe. Departe mi-am comandat 5 cataloage. Okay. Și acesta care l-am primit de la ei, setul Novage Skinner Choice 20 plus. Am avut pe comandă acest set care îl folosesc și eu și chiar este super. Mă scuzați. Da, pliante de la ei și am mai comandat aceste monstre Divine exclusiv. O să apară în catalogul următor și am zis să văd și cum miroase și să știu dacă îl voi cumpăra. Ce vreau să spun acum la sfârșit este că eu, produsele care le-am comandat în valoare de 400 de lei, nu am
Nu am plătit nimic. Pur și simplu mi s-a aplicat reducerile care sunt pentru fiecare consultant și eu din 4 milioane nu am plătit nici un ban. Dacă vă interesează mai multe despre cum funcționează, îmi puteți lăsa mesaj. Eu sunt Alina, mă bucur că m-ați urmărit. Pe data viitoare. La revedere!